Cred că de deja prea multă vreme ne punem întrebarea dacă vrem o țară ca afară. Cred că întrebarea corectă este dacă chiar vrem o țară ca afară. Dacă într-adevăr ne dorim o schimbare reală în România. Și mai ales dacă chiar facem ceva sau suntem dispuși să facem ceva pentru asta. Astăzi am căpătat niște răspunsuri și s-ar putea să am o rețetă pentru cei interesați de un răspuns la aceste întrebări foarte importante. De exemplu, se ia o mână de entuziaști, voluntari, presupun, se găsește un loc simplu, cât mai simplu cu putință și care necesită cheltuieli minime. Se organizează un eveniment simplu pe Facebook, la care am văzut astăzi pot să vină cam 100 de tineri. Tinerii pe care i-am văzut astăzi aveau în 95% din cazuri sub 20 de ani. Se mai iau vreo 2-3 vorbitori de succes, de obicei personalități publice. Se fac niște exerciții de creativitate, niște brainstorming, cum se spune de cele mai multe ori, și se caută idei. Am văzut astăzi un incubator de idei, un loc în care tinerii sunt învățați să gândească și în care sunt încurajați să vină cu idei. Am văzut câțiva tineri cu niște idei absolut strălucite, la care au lucrat foarte simplu, cu resurse absolut limitate, dar care merită cu adevărat sprijiniți și stimulați să meargă mai departe pe un asemenea drum. Am vorbit și cu două dintre tinerele implicate în organizarea evenimentului. Haideți să vedeți cum a fost totul. Vi kanske har varit på samma ställe. Man kan hitta de kontakterna också. Vad hade vi sen då? Vad var det som var... Vad hände sen? FN:s säkerhetsråd, den mest centrala makthavaren alla i världen. Här sitter man. So hello, this is Paulina and Alexandra. So good to see you, so good to meet you. Thank you. It's good to be here in Yes. this YouTube video. So they are in the staff of this event. This is absolutely amazing event. I would like to ask you first, what actually is Startup 46? Yeah, so Soup 46 is a co-working place for entrepreneurs and startups here in Stockholm. So it's an office for many different startups that can be in one place together and have their offices. In the meantime, startup people have events. Sweden, they have events here, which we are hosting tonight, one event. And then we also have the cafe, so regular people can come and network and just work on their things in the co-working space. Yes, I saw that most of the people coming here today are under 20? Yes, absolutely. So 20 minus 20 plus. Okay. So this is a network for youth. Exactly. So what's the best thing that can come out of this kind of events? Yeah, so since the name of the event is the future in our hands, we're talking about the future. What is happening in the future in regards to AI, digitalization, massive transformative purpose, or the environment. And we are gathering people, actually youths, 20 minus 20 plus, that are interested in these subjects to network with each other and talk about these subjects. And right now we're having this event and it's going very well. Exactly, and people are talking with each other. That's what is important. In an early age, to meet other people that are ambitious and driven and want to talk about big things in life. Yes, that's the most important thing. Yeah. That's actually amazing. I would like you to tell a few words to the young people living in Romania, in my country, because they're living in very difficult times. They have to make a difficult choice. One, they could stay in their own country and wait until life would become much better than today, or two, leave Romania
and try to start a new life, a better life in another country. What would you do if you would be in their place? The thing is, me and Paulina always follows the rule to start now. What I mean with this, even though if you live in Romania, you can still do a lot of things online. Try to connect with cool people, try to go on online courses and learn stuff that makes you unique. Use internet as a tool because it's so powerful. It doesn't replace the ability, to move to another country. Internet is so much powerful than having to move physically. And so move to help with internet and online. And use this information that you learn to start an initiative in Romania to help the country. Help the country, try to solve problems. Talk to people outside in other countries online and Ask them for help. Yeah, ask them And for tips. help, ask them for tips. Talk to them because then something great, we believe, will be created. And it doesn't matter your age. Do it now, do it here, do it what you have, whatever the quote is. Do it with what you have, where you are, And do it now. and do it now. Yes, absolutely. Thank you so much for talking to my viewers, Paulina, Alexandra, and good luck with this event. Thank you. I hope to see you again and stay in touch. Yeah, stay Okay. in touch. Thank you. Bye bye. Bye Come bye. to Sweden and reach out to us if you're Caris here. Network. Goodbye. Bye. Astfel de evenimente se organizează foarte des în Suedia și mai ales aici la Stockholm. Cel puțin o dată pe săptămână organizează acest incubator de idei evenimente de acest fel, dar sunt o mulțime de incubatoare precum cel de la care ați văzut imagini puțin mai devreme. Nici nu-i de mirare că Suedia este una dintre țările campioane în domeniul startup-urilor și al inovației. Acum haideți să ne imaginăm că România ar putea să arate în câțiva ani, cât mai puțin cu putință, să arate în felul acesta. Foarte prietenoasă cu tinerii care au idei, cu startup-urile și cu inovația. Problema este ce facem după aceea. Adică avem tinerii foarte talentați, deștepți, strălucitori, minți luminate, care vor să facă aceste lucruri și care, din păcate, nu pot. Și atunci aleg să plece din țară. Să ne imaginăm mai departe că îi convingem cumva să rămână acasă. În ce fel îi ajută statul, guvernul, parlamentul, ca să-și ducă ideile mai departe, să le transforme în realitate, să ajungă cu ele la niște rezultate. Cum stau lucrurile în momentul de față, știți foarte bine. Acum, mă gândesc că toți cei care au făcut politică până acum, în ultimii 30 de ani, sunt îmbătrâniți în rele, sunt îmbătrâniți în metehnele lor inspirate de comunism și mă tem că nu e cazul să ne așteptăm la schimbări și la evoluții din partea lor. Avem pe de altă parte tinerii politicieni, care sigur că pot să fie romantici sau naivi unii dintre ei. Poate avem și niște oameni de succes, cu succes în fiecare dintre domeniile în care activează și care ar vrea să facă ceva în politică pentru țară. Haideți să-i ajutăm să scoată capul. Haideți să-i ajutăm să fie cunoscuți. Haideți să-i ajutăm să schimbe felul în care arată politica românească astăzi. Dacă chiar vreți o țară ca afară și vreți o schimbare reală în România. Înainte de a ne despărți, nu uitați canalul meu YouTube, abonați-vă, apăsați pe clopoțel dacă vreți să primiți notificări în momentul în care postez lucruri noi. Mai am o mulțime de experiențe interesante despre care mi-ar plăcea să vă vorbesc. Și nu uitați și contul meu de Patreon, dacă doriți să mă susțineți, puteți să faceți acolo. Ne vedem și data viitoare, cu bine!